Salut și bine v-am găsit la un episod din Clash Royale. Astăzi vom face câteva meciuri. Dacă avem Crown Chest-ul îl vom face. Dar de data asta eu sunt pe contul mic. Contul mare. Și la mini-peca este. Eu pe contul mare îl folosesc și l-am de level 6. Ca să văd un loc cu cui. Un loc la mini-hăr. Să vedem ce avem la shop. Rider. Bun, ăsta fiind. Poate nu o să-l folosesc. Uitați așa. Și avem asta bine. Punem... de bă, să nu mă zic să și dacă vom pierde... o să stai vă rog frumos să vă abonați. O să mai fac doar un meci acesta. Abonați-vă, că eu îmi ștorcesc energie cu ăștia, că... la arena 4 să bab ce vrem să bab. Minus 20, arena minus 22, acum se învață, suntem mai multe. Nu știe că eu fiu. Și ca după acest episod, pa, pa, la revedere.